Ziua adevărurilor care nu mai pot fi ascunse. Astăzi universul nu mai vorbește în șoaptă, vorbește prin semne, prin revelații, prin oameni care apar exact la momentul potrivit și prin situații care ne obligă să vedem adevărul. Puțin degetele în ochi. Pentru claritate, vibrația zilei de 11 iunie 2026 este 18-9, o combinație karmică foarte intensă, asociată cu finaluri, vindecări, adevăruri emoționale și transformări colective. Și să rămâneți până la final, pentru că vom deschide, ca de obicei, cartea răspunsurilor plus mesaje de la îngeri sau arhangheli. Așa că e bine să vă pregătiți întrebările încă de pe acum. Nu le puneți superficial, pentru că energia zilei răspunde direct și foarte clar. Energia, cum am spus, este 18-9, iar numărul 18 vorbește despre putere folosită greșit sau corectată karmic, manipulări care ies la suprafață, lecții despre orgoliu și control, dar și despre compasiune, conștiință și trezire spirituală. Reducerea la 9 aduce închideri de cicluri, eliberări, curățare emoțională, nevoia de adevăr și vindecarea trecutului. Este o zi în care oamenii devin mai sensibili, să rup iluzii, ies adevăruri la suprafață și apar revelații în cupluri, iar la nivel global putem observa, ca de obicei, scandaluri, demascări, proteste, tensiuni ideologice sau emoționale. Bună, dragele și dragii mei! Bine ne-am regăsit la o nouă ediție, Numerologia Zilei. O să încep prin a explica cum se calculează numărul de destin al fiecăruia. Luăm fiecare cifră din data nașterii și o adunăm separat. Trecem la runele zilei, Dagaz, Laguz, Ansuz, la datorie alături de noi și eu zic că este de vine. Dagaz, runa transformării și a iluminării. În sfârșit e o zi în care ne pică fisa, arată că ceva se schimbă ireversibil, este momentul în care se face lumină. Laguz este apa, subconștientul, emoțiile profunde și intuiția feminină. Astăzi nu funcționează deloc controlul rigid, funcționează ascultarea interioară. În sus, mesajele divine, comunicarea, adevărul transmis prin cuvinte. Foarte mulți oameni vor primi semne, vise, sincronizări, răspunsuri neașteptate sau conversații care schimbă complet direcția unei relații. Combinația runelor spune clar, adevărul vine prin emoție și schimbă realitatea. Cardurile zilei astăzi au ieșit Seventh Chakra, Arhanghel Uriel, din Energy Oracle Cards, Anpassung ist gefragt, Abnehmen der Vollmond, din Moonology Oracle Card și Silverbach, din Merlin Oracle. Ce vor să ne spună cardurile împreună cu runele? Seventh Chakra ne aduce mesajul că deschiderea spirituală este foarte puternică astăzi. Mulți oameni pot avea revelații, claritate mentală, senzația că știu ceva fără explicație logică. Anpassung ist gefragt, este nevoie de adaptare. Universul ne spune nu te încăpățâna, nu forța, schimbă strategia, lasă ego-ul jos. Iar Silverbach, mesajul lui Merlin, pârâul de argint, simbolizează curățarea emoțională, se leagă foarte bine cu Laguz, curgerea destinului, purificarea minții. Energia generală a zilei este profund spirituală și foarte karmică. Dacă ne gândim bine, a ieșit Arhanghelul Uriel, Seventh Chakra, culoarea mov, da? Chakra 7 este culoarea mov, râul de argint, deci astăzi chiar este indicat să folosim flacăra argintiu-violetă, de ce nu, sau laviliat. Este excepțional pentru curățare, purificare și conectare cu forurile superioare. Trecem la analiza sociopolitică și energetică globală a zilei. Vibrația 18-9 este asociată istoric cu tensiuni între adevăr și propagandă, expunerea manipulărilor,
conflicte ideologice, polarizare socială, dar și mobilizare colectivă. Pe baza tendințelor observate în mass media oficială în această perioadă, continuă tensiunile geopolitice și economice globale, populațiile sunt tot mai sensibile la probleme financiare, cresc nemulțumirile legate de costul vieții, apar dezbateri intense despre tehnologie, AI, control informațional și libertate, iar emoțional oamenii sunt obosiți psihic. Numerologic 18-9 amplifică revoltele emoționale, dezvăluirile, dorința oamenilor de a afla ce este real cu adevărat. Este o vibrație care poate aduce căderi de imagine, mai ales pentru lideri, scandaluri publice, dar și momente de solidaritate umană. Relațiile de cuplu în energia zilei. Este iarăși o zi care nu susține relațiile superficiale, pot apărea discuții decisive, să sperăm că nu certuri, mărturisiri, gelozii, nevoie de validare emoțională, reconectare spirituală. Cuplurile fragile pot evita adevărul, pot reacționa defensiv sau pot ajunge la concluzia că relația trebuie schimbată radical. Energia lui Lagus plus vibrația nouă arată clar că ce este autentic se apropie. Ce este fals acum se dizolvă. Trecem la compatibilități și dinamici pe cupluri. 1 cu 2, 1 conduce, celălalt cere, sensibilitate, 1 cu 8, risc de lupte de putere, atracție mare, dar și tensiuni mari. 2 cu 6, o zi bună pentru reconciliere și vindecare emoțională. 3 cu 5, pasiune, flirt, impulsivitate, evitați promisiunile făcute la nervi sau euforie. 4 cu 7, discuții despre viitor și stabilitate, relația cere foarte multă claritate. 9 cu 9, conexiune karmică extrem de intensă, poate aduce fie vindecare profundă, fie închidere definitivă. 11 cu 22, un cuplu extrem de spiritual și puternic energetic, dar dacă orgoliile scapă de sub control, apar conflicte majore. Culorile zilei astăzi, alb perlat, argintiu, albastru petrol, violet deschis și indigo, iarăși. Ne legăm de Laguz și de chakra 7. Evitați negrul excesiv, roșul agresiv, combinațiile foarte încărcate vizual. Cristalele recomandate astăzi, fiind o zi mov, ametist, claritate și protecție spirituală, merg foarte bine și agatele mov, labradorit pentru protecție energetică, selenit, purificare, cuarț fumuriu pentru împământare, piatra lunii pentru echilibru emoțional. Talismanele zilei, cheia, luna, simbolul infinitului, pene albe, rune gravate pe lemn sau, de ce nu, orgonice. Vedeți în primul comentariu oferta de rune. Frecvențe recomandate 528 Hz, vindecare și armonizare, 741 Hz, adevăr și claritate, 963 Hz pentru conexiune spirituală intensă. Florile zilei, iriș, iasomie, crini albi, lavandă și floare de lotus. Activitățile recomandate astăzi: journaling, meditație, băi cu sare, ritualuri de eliberare, ne apropiem de luna nouă, lucru cu visele, activități practice, trecem la curățenie energetică și, de ce nu, și prin casă, reorganizare, finalizarea proiectelor vechi. Sporturi recomandate astăzi: yoga, înot, stretching, pilates, plimbări lungi în natură, dans intuitiv. Evitați sporturile agresive, competițiile intense și supra-solicitarea. Mudra recomandată, rămânem la Hakini Mudra ca să fim echilibrați și calmi. Este foarte important în aceste zile. Este mudra clarității mentale și a intuiției. O ținem în dreptul frunții sau în dreptul pieptului și privim ușor în sus pentru că ne conectăm cu divinitatea. Beneficii: concentrare mai bună, claritate, echilibru între emisferele cerebrale și o intuiție mult mai puternică. Playlistul zilei, ca să avem
o conexiune mai bună cu energia spirituală, Enya cu Only Time, Lorena McKennitt cu The Mystic's Dream, Aurora cu Runaway. Pentru transformare și forță interioară, Sia cu Unstoppable, Florence cu The Machine Shake It Out, Woodkid cu Run Boy Run. Pentru vindecare emoțională, rămânem la Ludovico Einaudi cu Nuvole Bianche și Agnes Obel cu Riverside. Trecem la mesajele speciale pentru fiecare număr de destin. Destin 1, astăzi înveți că forța adevărată nu vine din control, ci din asumare. Nu încerca să câștigi toate confruntările, evită-le. Destin 2, sensibilitatea ta este foarte mare astăzi, protejează-ți energia și nu absorbi emoțiile tuturor. Destin 3, ai nevoie să spui ce simți cu adevărat. Creativitatea poate deveni vindecătoare. Destin 4, universul te obligă să schimbi ceva rigid. Nu te agăța de ceea ce nu mai funcționează. Destin 5, o zi intensă pentru revelații și schimbări rapide. Atenție la impulsivitate. Pentru Destin 6, tema familiei și a iubirii este centrală. Vindecarea începe prin sinceritate. Destin 7, primești răspunsuri spirituale foarte clare, ascultă-ți visele și intuiția. Destin 8, puterea trebuie folosită cu multă responsabilitate, evită jocurile de control. Destin 9, finaluri karmice puternice, dar exact prin ele vine eliberarea. Destin 11, ești un canal intuitiv extrem de activ, poți simți energia oamenilor foarte intens astăzi. Destin 22, o zi importantă ca să iei decizii majore. Ce construiești acum poate avea impact pe termen lung. Destin 33, rolul tău astăzi este să vindeci, să calmezi și să inspiri, dar fără să te sacrifici complet pentru ceilalți. Și înainte să încheiem această energie foarte profundă a zilei de 18/9, vom trece la extragerea mesajelor finale, care, ca de obicei, vor fi extrem de clare. Ne pregătim să deschidem cartea. Trust your intuition. Ai încredere în intuiția ta. Din câte știu, a mai ieșit și zilele trecute. Deci să avem încredere în intuiția noastră, nu în zgomotul exterior, nu în fricile colective, nu în ce ne bagă șoc și groază cei prin mass media, prin televizor, prin YouTube sau mai știu eu ce, nu în părerile tuturor oamenilor din jur. Astăzi sufletul nostru știe înaintea minții, iar foarte mulți dintre voi deja simțiți adevărul unei situații, chiar dacă înainte nu aveți toate dovezile. Bun, trecem la cardurile oracol pentru îngeri. Astăzi folosesc cardurile oracol, 55 de îngeri pentru viața ta. Să vedem ce ghidare, ce îndrumare doresc să ne dea îngerașii. Ok. A ieșit cardul Îngerul Autenticității, care ne vorbește despre responsabilitate, asumare și seriozitate spirituală. Nu mai este vremea promisiunilor goale sau a energiilor superficiale. Universul ne întreabă ce alegi cu adevărat, ce susții prin faptele tale, unde ești autentic și unde doar te prefaci că ești bine. Trecem la următorul set de cărți oracol. Am ales din Arhanghel Fire Oracle. Da, să vedem ce vor să ne spună și arhanghelii de foc, ce ghidare, ce îndrumare au pentru noi în această zi. Ce arhanghel dorește să ni se alăture? Deci arhanghelul Casiel, care aduce o energie tot profund karmică și foarte matură. El este îngerul timpului, al răbdării și al lecțiilor care nu mai pot fi amânate. Și se leagă foarte bine cu Lagus și cu râul de aur.
Dacă vă uitați, are două ulcioare din care se revarsă apă curată. Interesant! El ne spune că nu tot ce întârzie este un refuz, uneori sufletul tău este pregătit pentru ceva mult mai mare. Dacă lucrurile s-au mișcat greu în viața voastră, dacă ați simțit blocaje sau anumite uși s-au închis, poate că universul nu v-a pedepsit, ci v-a reașezat pe un drum corect. Energia aceasta de final spune foarte clar să aveți încredere în tot ce simțiți, să vă adaptați fără frică, să curgeți ca apa lin și să nu vă mai trădați propria intuiție pentru a fi acceptați de ceilalți. Interesante mesaje astăzi. Se pare că uneori adevărul sufletului este mai important decât aprobarea lumii întregi. În concluzie, sfatul zilei ar fi să nu încercăm să controlăm curgerea evenimentelor, să lăsăm totul să curgă, să nu fim rigizi. Această zi clar cere flexibilitate ca apă, fluență, nu rigiditate, adevăr, sinceritate și adaptare. Ca și râul când nimerește o piatră sau un obstacol, ocolește și sapă albia pe lângă, ocolește obstacolul. Da? Se pare că uneori universul ne ia din mână ceea ce nu ne mai reprezintă pentru a face loc unei versiuni mai autentice a vieții noastre. Sper să vă fie de folos, o zi frumoasă în continuare și să ne revedem, să ne reauzim cu bine și mâine la o nouă ediție Numerologia Zilei.